Jesus Christ. Amen. And I believe the Lord is going to bless us today and greet all those who are following us online. May God bless you all. And without delaying, we are going to read the familiar scripture. If you can stand where you can in order to honor God to it. We are going to read in the book of Romans chapter 10. Romans chapter 10 from verse 13 up to 17. It's quite familiar scripture. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. How then they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? And how shall they preach? How shall they preach except they be sent? As it is written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things. But they have not all obeyed the gospel. For Isaiah saith, Lord, who has believed our report? So then faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Amen? Amen. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Amen? Amen. It's really, really important, as we've read again this morning. When Paul met the disciple of John the Baptist, there was no debate. He shared with them the whole counsel of God, and they believed. Even this morning, it's down to personal matters. The way you are being disposed this morning, what you expect this morning. If you've come to see a man, you see a man. Amen? Amen. If you've come to receive God's word and believe it, may God grant it to you. Amen? Amen. Make sure you don't journey for in vain. Let your journey be beneficial. Amen. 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 May God really help us. And as we've heard also, even in regard to healing, it's down to individual matters. Your faith is needed. Amen. Even this morning, we make sure that we receive what God has put upon his servant. Amen. As we heard, faith comes by hearing of God's word. Amen. Amen. Let us all pray in the name of our Lord Jesus Christ. Our Heavenly Father, you never change. You the same yesterday, today, and forever. You've kept all of us. Now you've allowed us to be in your presence this morning. Lord, with one ghost that you may speak to us. Lord, thanks to have kept your servant, to have kept all your children, and to have allowed us to gather today around your word. Speak to us. Have your way for us. Lord, increase our faith. We just want to believe. We don't want to be of those who debate, who argue, but we want to be of those who believe your way. Time is so advanced, Lord God. Be praised and be glorified for the grace that we found in this time to believe your word. We want to walk according to your word and have your way for us. Remember those who are still on their way, coming to their assembly. Keep them and protect them, Lord. We will do so, Lord. In the name which is above all the names, in Jesus Christ, Lord, we pray. Amen. I'll ask Brother John to pray in order to open the service. Heavenly Father, once more we say thank you. Thank you. Thank you for keeping us since we departed from this place. You granted to us the breath of life. Amen. Thank you for your protection. Thank you for the plan of salvation. Amen. Lord, we have nothing to give you in return for all. We only can say thank you. Thank you. We came again at this place not to sell, not to buy. We came to worship you. Amen. Because that's the main reason you were created us. Mm-hmm. Is to worship you. Yes, therefore, we came in your presence. In
and we want you to speak to us. As we heard, faith cometh by hearing. Yes. Hearing of the word from the mouth of the Lord. Lord, speak to us again this morning. Dispose our heart. Amen. So that when you speak, we can receive your word. Amen. And act accordingly. Amen. Use again thy servant. Put the right word in his mouth, Lord. Amen. So that when you stand, Lord, we won't only hear the oracle from you. Amen. And at the end, let the glory and the honor be back to you. Bless us, Lord. Remember those who are still on their way. Yes. Keep them, Lord. Yes. Grant them traveling mercy. When you reach here safely, all the glory and the honor be back to you. Amen. Lead us from now to the end. In Jesus Christ's name, we pray. Amen. Amen. May God bless you. Amen. You may sit. And just greet also Brother David and the entire family. May God bless you. Feel at ease and you are home. And then just one more announcement. My family won't be fast for 3 weeks. They have traveled to Newcastle. Just remember them in prayers also. May God bless us. Amen. I'll invite Brother Guy to lead us in a couple of songs before the preaching of the word. Hallelujah. Amen. May God bless you. May God bless you. Amen. Let's sing. Thank you.
Thank you.
We are really happy to be in His presence. Suntem din nou fericiți să fim în prezența Lui. He has washed us. El ne-a spălat. Cleansed us. Ne-a curățat. And we will appear before Him. Și noi vom apărea înaintea Lui. Spotless. Fără pată. We thank God for that. Mulțumim Lui Dumnezeu pentru aceasta. His plan is wonderful. Planul Lui este minunat. Not much announcement. Nu prea multe anunțuri. I don't think if there is any. Nu cred că este vreuna. Our service this week will still continue as usual. Serviciul nostru ca de obicei va continua normal. Tuesday and Sunday. Marți și duminică. And then Wednesday we'll send the links as usual. Și miercuri vă vom trimite linkul ca de obicei. Greet Brother Dave and the family. Salutăm pe fratele David și familia lui. May the Lord richly bless you in our midst. Fie ca Domnul să vă binecuvânteze bogat în mijlocul nostru. Last Sunday we had a wonderful fellowship. Duminica trecută am avut o împărtășire minunată. And it was really a blessing to spend time with the entire family and a few brethren. Și a fost o binecuvântare mare să petrecem timp cu familia lui și cu câțiva frați. Without much delay, fără nicio întârziere, we stand where we can. Să ne ridicăm dacă putem. And read in Romans chapter 8. Și să citim în Roman capitolul 8. I will also read in Luke chapter 2. Și Luca capitolul 2. We'll read two places. Citim două locuri. Romans chapter 8. Roman capitolul 8. From verse 14. De la versetul 14. And we'll also read in Luke chapter 2. Și Luca capitolul 2. The Bible says, Biblia spune, for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Căci toți cei ce sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu sunt fii al lui Dumnezeu. In Luke chapter 2, și în Luca capitolul 2, I read from verse 25. And behold, there was a man in Jerusalem whose name was Simeon. And the same man was just and devout, waiting for the consolation of Israel, and the Holy Ghost was upon him. Și iată că în Ierusalim era un om numit Simeon. Omul acesta ducea o viață sfântă și era cu frica lui Dumnezeu. El aștepta mângâierea lui. And it was revealed unto him by the Holy Ghost that he should not see death before he had seen the Lord's Christ. El aștepta mângâierea lui Israel și Duhul Sfânt era peste el. Duhul Sfânt îl înștiințase că nu va muri înainte ca să vadă pe Hristosul Domnului. And he came by the Spirit into the temple, and when the parents brought in the child Jesus to do for him after the custom of the law, then took he him up in his arms and blessed God and said, Lord, now lettest thou thy servant depart in peace according to thy word, for mine eyes have seen thy salvation. 27, 28, 29 și 30. El a venit în templu, mânat de Duhul, și când au adus părinții înăuntru pe pruncul Iisus ca să împlinească cu privire la el ce poruncea legea, Simeon l-a luat în brațe, a lăudat pe Dumnezeu și a zis, acum slobozește-mi face pe robul tău, stăpâne, după cuvântul tău, căci au văzut ochii mei mântuirea ta. Let us all pray. Să ne rugăm toți. Lord God, we say thank you. Doamne Dumnezeu, le spune mulțumesc. For the joy that you've put in our heart. Pentru bucuria care ai pus-o în inima noastră. Say thank you for the breath of life. Îți mulțumim pentru suflarea de viață. You've led us from our places up to here. Tu ne-ai condus din locurile noastre până aici. We are really grateful. Suntem mulțumitori. May your name be lifted up. Numele tău să fie proslăvit. Many people made the same journey. Mulți oameni au făcut aceeași călătorie. But they've never made it to the destination. Dar n-au reușit să ajungă la destinație. Not because we were more cleverer than them. Nu suntem că mai mulți deștept decât ei. But it was only for your grace. Ci a fost doar prin harul tău. That's why we are saying thank you. De aceea spunem mulțumesc. Lord, we are all now in thy presence. Doamne, toți suntem acum în prezența ta. We heard recently. Noi am auzit recent. When Moses was in thy presence. Când Moise era în prezența ta. When he went
went out, când a ieșit afară, his face shined, fața lui strălucea, because of your glory, din cauza slavei tale. Lord, we are in thy presence. Doamne, suntem în prezența ta. Let our heart also shine. Lasă ca inimile noastre să strălucească. After having heard your word, după ce am auzit cuvintele tale. Lord, when we walk out of this place, Doamne, când ieșim afară din acest what loc, what the two disciples experienced on the way to Emmaus, ca și a cei doi apostoli spre Emmaus, we also want to experience. Și noi vrem să experimentăm. For your word said you are the same. Căci cuvântul spune că ești la fel. Grant it, Lord. Permite-o, Doamne. We want to believe with all our hearts. Vrem să credem cu toate inimile noastre. All our needs. Că toate nevoile noastre. Will be met this morning. Vor fi întâlnite în această dimineață. You are a living God. Că tu ești un Dumnezeu viu. Grant it, Lord. Permite-o, Doamne. For we ask. Că te-am rugat. In Jesus Christ's name. În numele lui Iisus Hristos. Amen. Amen. You may sit down. Puteți să luați loc. We were talking about leading of the Spirit. Vorbeam despre călăuzirea Duhului Sfânt. Being led by God's Spirit. Fiind călăuzit de Duhul lui Dumnezeu. And we saw what happened in the beginning. Și noi am văzut ce s-a întâmplat la început. We read in the book of Genesis chapter 1. Am citit în Geneza 1. Where the scripture says. Unde Scriptura ne spune. That the Spirit of God moved upon the face the water. Căci Duhul lui Dumnezeu se mișca pe deasupra apelor. In Genesis chapter 1, în Geneza capitolul 1, verse 2, versetul 2. It says, and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. Pământul era pustiu și gol, peste fața adâncului de apă era întuneric și Duhul lui Dumnezeu se mișca pe deasupra apelor. This is what happened in the beginning. Aceasta s-a întâmplat la început. The Spirit of God moved upon the face of the waters. Duhul lui Dumnezeu se mișca deasupra apelor la început. The earth was without form. Pământul era fără formă. Until when the Lord spoke. Până când Domnul a vorbit. And we saw that the Spirit of God and the Word in the beginning. Și am văzut că Duhul lui Dumnezeu și cuvântul la început. They went hand in hand. Au mers mână la mână. And when God spoke, what He expressed was manifested. Și când Dumnezeu a vorbit, ceea ce El a exprimat, a spus-o, s-a dovedit. In Genesis chapter 6. Și apoi în Geneza 6. Because of the mixture that happened. Din cauza amestecăturii ce s-a întâmplat. God was grieved. Dumnezeu a fost mâniat. And the Lord said. Și Domnul a spus. In verse 3. În versetul 3. And the Lord said, my spirit shall not always strive with men, for that he also is flesh. Atunci Domnul a zis, Duhul meu nu va rămâne pururea în om, căci omul nu este decât carne păcătoasă. We read in another version that says, citim în altă versiune care my spune, spirit shall not remain with men. Căci Duhul meu nu va rămâne, ca și în română. Because the Spirit of God was humiliated. Pentru că Duhul lui Dumnezeu a fost spurcat. The Spirit of God was humbled. Duhul lui Dumnezeu era smerit. And God was not happy with that. Și Dumnezeu nu a fost fericit. The sons of God went after the daughters of men. Și fiii lui Dumnezeu a mers după fiii oamenilor. There was a mixture. Era o amestecătură. And because of that mixture. Și din cauza acestei God said the spirit will no longer remain with man. Dumnezeu a spus că Duhul lui nu va mai rămâne în om. That's how God could not allow men to do things as he could do before. Așa Dumnezeu nu îi mai putea permite omului să facă lucrurile care le făcea la început. And then we saw in Joel chapter 2. Și am văzut în Ioel capitolul 2. There was a promise. Era o făgăduință. Where God announced that he will pour out a spirit. Unde Dumnezeu a promis că va revărsa din Duhul Său. Brothers and sisters. Frați și surori. The announcement of Joel chapter 2. Anunțul din Ioel capitolul 2. Was a big announcement. Era un anunț foarte mare. Because the spirit that was upon man. Că Duhul care era peste acel om. In Genesis chapter 6. În Geneza capitolul 6. God 7, said his spirit shall no longer remain upon man. Dumnezeu a spus că Duhul lui nu va mai rămâne peste acel om. But when we read in the word. Dar când citim în cuvânt. We see that the prophet of the old. Vedem că prorocul din Vechiul Testament. The spirit of God could come upon them. Duhul lui Dumnezeu putea veni peste ei. As we find it in 2 Peter chapter 1. Cum găsim în 2 Petru capitolul 1. We read. Citim. It says verse 21. Și spune versetul 21. For the prophecy came not in old time by the will of man, but holy men of God spake as they were moved by the Holy Ghost. 2 Peter 1 verse 21.
2 Petru 1, capitolul 1 cu 21. Căci nicio prorocie n-a fost adusă prin voia omului, ci oamenii au vorbit de Dumnezeu, de la Dumnezeu mânați de Duhul Sfânt. So, first, the Spirit was moving upon the face of the waters. Deci mai întâi Duhul lui Dumnezeu se mișca pe deasupra apelor. In Genesis chapter 1. În Geneza capitolul 1. But in Genesis chapter 6. Dar în Geneza capitolul 6. The Lord said the Spirit will not strive or remain with men anymore. Domnul a spus că nu va mai rămâne sau nu va mai sta acolo cu omul. So in the Old Testament. Deci în Vechiul Testament. The Spirit of God did no longer remain upon man. Duhul lui Dumnezeu nu mai rămânea peste acei oameni. The people could receive an anointing. Dar oamenii puteau primi ungerea. The prophet of God. Prorocii lui Dumnezeu. Once in a while. Odată pe timp. They will be moved by the Spirit of God. Erau mișcați de Duhul lui Dumnezeu. And God will speak to them. Și Dumnezeu le vorbea lor. Revealing unto them what he will do. Le descoperea lor ce trebuia să facă. That's why we read in the word as we've read in Peter. Dar ce citim în cuvânt cum am citit în Petru? That prophets were moved by the Spirit. Că prorocii erau mișcați de Duhul lui Dumnezeu. They were not planning what to say. Nu planuiau ce să spună. They were not going to a school to learn what to say. Nu mergeau la școală să învețe ce să spună. But they were living a normal life as we live. Trăiau o viață normală cum noi trăim. As James tells us. Cum Iacob ne spune. That Elijah was a man just like you and I. Ilie era un om ca și tine și ca mine. But once in a while. Dar odată pe timp, the Spirit of God Duhul lui Dumnezeu would come upon them putea veni asupra and lor use them și să-i folosească and make them say things și să spună lucruri which at times they were not happy with. Care în timp nu erau fericiți cu aceasta. If you read about Samuel, dacă citiți despre Samuel, he was raised up by Eli. El a fost ridicat de Ilie. But de there was Eli. A time, da, era un timp, the Lord spoke to him about things. Când Domnul i-a vorbit that concerned the family of Eli. Care era în legătură cu familia lui Eli. It was not depending on him. Nu era depinde de el. He had to transmit those things as he received them. Trebuia să transmită acele lucruri cum el le-a primit. That's how the prophet of the old. Așa prorocii din Vechiul Testament. They were not dependent of man. Nu depindeau de un om. They could not be influenced by man. Nu puteau fi influențați de vreun om. They were moved by the Spirit of God. Ce erau mânați de Duhul lui Dumnezeu. And they could only say what God told them to say. Și puteau să spună doar ce Dumnezeu le spunea. That's how the Bible was written. Așa Biblia a fost scrisă. All the prophecies we read in the Bible. Toate prorociile care le citim în Biblie. The prophet did not make a plan. Prorocii nu au făcut un plan. It was not a man arrangement. Nu a fost aranjamentul lui. Or let's make so that no, să facem aia, așa, but nu. They were moved by the Spirit erau mișcați de Duhul lui Dumnezeu, and they spoke as they were led și vorbeau cum erau mânați, and they could pronounce the thus saith of the Lord și puteau să pronunțe așa vorbește Domnul and any thus saith of the Lord și orice așa vorbește Domnul was not given by the will of man nu era dată de voia vreunui om but by the will of God ci voia lui Dumnezeu and any thus saith of the Lord și în orice a fost voia had to come to pass. Să vorbească așa vorbește Domnul. That's why you read in Deuteronomy 13. Dar ce citim în Deuteronom 13. Even 15. Și chiar 15. The Lord warned Israel. Domnul a avertizat Israel. If a prophet comes to you. Dacă un proroc vine la tine. And say thus saith of the Lord. Și spune așa vorbește Domnul. If what he said does not come to pass. Dacă ce spune nu se împlinește. It's not the Lord who has spoken. Nu este Domnul care a vorbit. Because when the Lord speaks. Pentru că când Domnul vorbește. It must come to pass. El trebuie să se împlinească. That's why we believe in the Bible. Noi credem în Biblie, that every word that is written in the Bible, că orice cuvânt care este scris în Biblie, will come to pass. Se va împlini. Our Lord will return. Domnul nostru se va întoarce. There will be a rapture. Și va fi o răpire. There will be a ministry of the two prophets in Israel. Va fi o slujbă a celor doi proroci. There will be a great tribulation. Va fi marea chinuială. Because the Lord spoke. Pentru că Domnul a vorbit. And the word once it has gone out, și cuvântul odată ce a ieșit afară, it cannot return void. Nu se poate întoarce gol. So that's why. Aceea, the Bible Biblia is the most reliable book. Este cea mai de încrezută Because it's not a book of philosophy. Pentru că nu este o carte de filozofie. It's not a book only of history. Nu este o carte doar de istorie. But in Isaiah 46, ci în Isaia 46, the Lord announced the future. Domnul a anunțat deja viitorul. There is no man who can announce the future. Niciun om nu poate anunța un viitor. We can predict many things. Noi putem prezice multe lucruri. But when we predict the future, dar când prezicem un viitor, there is always what we call este doar ceea ce numim margins of error. Magie de eroare. But with God's word, dar cu cuvântul lui the margin of error is zero.
Magia de eroare este zero. It's completely zero. Este complet zero. If God said it will rain, dacă Dumnezeu spune că va ploua, it will rain. Va ploua. If he says it will take 400 years, dacă spune că va la 400 de ani, there will be no like 405. No. Nu va fi un fel de 400 sau 5. Because nu. God is the author of his word. Pentru că Dumnezeu este autorul lucrării sale. So brothers, when we read in the word, deci, frate, când citim the, cuvântul all the believers in the Old Testament, toți credincioșii din Vechiul Testament, the spirit could come upon them. Duhul putea veni asupra but lor, the spirit could not remain upon them. Nu mai putea rămâne asupra lor. That's why de aceea, in the book of Joel, în cartea Ioel, chapter 2, capitolul 2, we see this big announcement. Vedem acest anunț mare. In Joel 2, în Ioel capitolul 2, the Bible 2, says, Biblia ne spune, from verse 28, it reads, este scris, and it shall come to pass afterward that thou will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and daughters shall prophesy, and your young men shall see visions. După aceea voi turna Duhul meu peste orice făptură, fiii și fiicele voastre vor proroci, bătrânii voștri vor visa visuri. If we go to Acts chapter 2, dacă mergem în Fapte capitolul 2, this was an announcement. Aceasta a fost un anunț. But in Acts chapter 2, dar în Fapte 2, we read, citim, from verse 15, de la versetul 15, for these are not drunken as ye suppose, seeing it is but the third hour of the day. Oamenii aceștia nu sunt beți cum vă închipuiți voi, căci nu este decât al treilea ceas din zi. For yeah, but this is what, this is that which was spoken by the prophet Joel. Și aceasta este ceea ce a fost spus prin prorocul Ioel. And it shall come to pass in the last days, saith God, I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy, and your young men shall see vision, and your old men shall dream dreams. În zilele de pe urmă, zice Dumnezeu, voi turna din Duhul meu peste orice făptură, feciorii voștri și fetele voastre vor proroci, tinerii voștri vor avea vedenii și bătrânii voștri vor visa visuri. If you remember, dacă vă amintiți, in Genesis chapter 6, în Geneza, capitolul 6, the Lord said, my spirit shall not remain upon men. Domnul a spus că Duhul meu nu va mai rămâne peste oameni. For man is flesh. Pentru că omul este o carne păcătoasă. Let me read those words exactly. Să citesc aceste cuvinte. Please let's read them. Vă rog, hai să le citim. And the Lord said, my spirit shall not always strive with men, for that he also is flesh. Atunci Domnul a zis, Duhul meu nu va rămâne pururea în om, că și omul nu este decât carne păcătoasă. But in Acts chapter 6, da, chapter 2, în Fapte capitolul 2, we see now the return of the spirit. Vedem acum reîntoarcerea Duhului all flesh. Asupra orice făpturi. But you may miss the picture. Dar poate ratezi pictura. To see the picture properly. Să vezi poza clară. You need to go to Matthew chapter 3. Trebuie să mergem Matei capitolul 3. Look what the Bible says. Și uite ce Biblia spune acolo. I read Matthew chapter 3. Matei capitolul 3. From verse 13. De la versetul 13. Then cometh Jesus from Galilee to Jordan unto John to be baptized of him. Atunci a venit Iisus din Galileea la Iordan la Ioan ca să fie botezat de el. But John forbade him, saying, I have need to be baptized of thee, and comest thou to me. Dar Ioan căuta să-l oprească. Eu, zicea el, am trebuință să fiu botezat de tine și tu să vii la mine? And Jesus answering said unto him, suffer it to be so now, for thus it becomes us to fulfill all righteousness. Then he suffered him. Drept răspuns, Iisus i-a zis, lasă-mă acum, căci așa se cade să împlinim tot ce trebuie împlinit. And Jesus, when he was baptized, went up straight away out of the water, and lo, the heavens was opened upon him, and he saw the Spirit of God descending like a dove and lighting upon him. Atunci Ioan l-a lăsat. De îndată ce a fost botezat, Iisus a ieșit afară din apă și în clipa aceea cerurile s-au deschis și a văzut pe Duhul lui Dumnezeu coborându-se în chip de porumbel și venind peste el. And lo, a voice from heaven saying, this is my beloved son, in whom I am well pleased. Și din cerul s-a auzit un glas care zicea, acesta este fiul meu prea iubit în care îmi găsesc plăcerea. Notice one thing. Observați un lucru. The spirit that was upon man, Duhul care era asupra acelui om, because of the sin,
din cauza păcatului, God said that spirit was no longer going to remain upon man. Dumnezeu a spus că acel duh nu va mai rămâne asupra omului. But in the Old Testament, dar în Vechiul Testament, the spirit of God could come upon man. Duhul lui Dumnezeu putea veni asupra omului. And lead them. Și să-i conducă. Could come upon man. Și putea să vină asupra and omului. Cause them to speak on behalf of God. Și să-i cauzeze să vorbească din partea lui like Dumnezeu. The prophets. Ca și proroci. They were anointed. Erau unși. But now in the New Testament, dar acum în Noul Testament, our Lord, Domnul nostru, we read in the Bible, citim în Biblie, about his birth, despre nașterea lui. He was the only begotten son of God. Era doar singurul fiu născut din Dumnezeu. Now here, acum aici, he came before John, a venit înaintea lui Ioan, like any other man, ca orice alt om, to be baptized, să fie botezat. Then John said no. Apoi Ioan i-a spus nu. I cannot baptize you. Nu pot să te botez. It's you who needs to baptize. Ești tu care trebuie să mă botezi. Then he said to John no. Și apoi i-a spus we lui need nu. To fulfill all righteousness. Trebuie să împlinim tot ce este împlinit. And John did not resist. Și Ioan nu s-a împotrivit. John baptized. Ioan l-a botezat. And we understood. Și noi înțelegem. That by the law, că prin lege, the sacrifice, jertfa, needed to be washed. Trebuia să fie spălată. Before it is offered. Înainte să fie jertfită. And him as the Lamb of God. Și el ca și mielul lui Dumnezeu. Who was to be offered? Care trebuia să jertfit. Before to be offered. Înainte ca să fie jertfit. He needed to be washed. Trebuia să fie spălat. That's why he told John. De aceea i-a spus lui Ioan. We need to fulfill all righteousness. Trebuie să împlinim tot. And John being a prophet, și Ioan fiind un proroc, he could not resist, nu putea să se împotrivească, because God's word pentru că cuvântul cannot lui Dumnezeu be broken. Nu poate să fie rupt. We go to John chapter 1. Mergem la Ioan capitolul 1. Then we'll see what happened. Apoi vedem ce s-a întâmplat. John chapter 1. Ioan capitolul 1. We read. Citim. From verse 29. De versetul 29. John 1 verse 29. Ioan 1 cu 29. The next day, John sees Jesus coming unto him and said, Behold, the Lamb of God which takes away the sin of the world. A doua zi, Ioan a văzut pe Iisus venind la el și a zis, Iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. This is he of whom I said, After me cometh a man, which is preferred before me, for he was before me. Amen. El este acela despre care zicea, După mine vine un om, care este înaintea mea, căci era înainte de mine. I knew him not, but that he should be made manifest to Israel. Therefore am I come baptizing with water. Eu nu-l cunoșteam, dar tocmai pentru aceasta am venit să botez cu apă, ca el să fie făcut cunoscut lui Israel. Please notice the leadership of the Spirit. Observați conducerea Duhului Sfânt. In John's testimony says, în mărturia lui Ioan spune, he didn't know him. El nu l-a cunoscut. We go to verse 32. 32, verset. I, John, bear record saying, I saw the Spirit descending from heaven like a dove, and it abode upon him. Ioan a făcut următoarea mărturisire. Am văzut Duhul coborându-se din cer ca un porumbel și oprindu-se peste el. Don't forget Genesis chapter 6. Nu uitați Geneza capitolul 6. My spirit shall not remain, Duhul meu nu va abide sau să stea upon man, asupra omului. But for the first time, dar pentru prima dată, we are seeing here, vedem aici, the spirit coming down, Duhul coborându-se, abiding. It's not coming and going. Nu vine și pleacă. It's coming and remaining vine there. Vine și rămâne acolo. And John verse 32. Ioan capitolul 2. And John bear record saying, I saw the Spirit descending from heaven like a dove, and it abode upon him. Versetul 32. Ioan a făcut următoarea mărturisire. Am văzut Duhul coborându-se din cer ca un porumbel și oprindu-se peste el. And I knew him not. But he that sent me to baptize with water, the same said unto me, Upon whom thou shalt see the Spirit descending and remaining. Amen. On him, the same is he which baptized with the Holy Ghost. 33. Eu nu-l cunoșteam, dar cel ce m-a trimis să botez cu apă mi-a zis, Acela peste care vei vedea Duhul coborându-se și oprindu-se este cel ce boteza cu Duhul Sfânt. And I saw and bear record that this
is the Son of God. Și eu am văzut lucrurile acestea și am mărturisit că El este Fiul lui Dumnezeu. Now notice, brethren. Acum observați, fraților. There are things that have happened. Sunt lucruri care se întâmplă. In Genesis chapter 1. În Geneza capitolul 1. Be with me. Stați-mă un pic. The Spirit of God. Duhul lui Dumnezeu. In Genesis chapter 1. Geneza capitolul 1. Was upon. Era moving upon the face of the waters. Și se mișca deasupra apelor. And then God spoke. Și apoi Dumnezeu a vorbit. And what he said. Și ceea ce el a spus came to pass. S-a împlinit. He created from day one up to six day. A creat din prima zi până la șasea zi. He then created Adam. Apoi a creat pe Adam. The Son of God. Fiul lui Dumnezeu. But he was the Son of God created. Dar el a fost Fiul lui Dumnezeu ca și creat. And then Adam fell in sin. Și apoi Adam a căzut în păcat. Adam became mortal. Adam a devenit muritor. And then we see the seed of Adam. Apoi vedem sămânța lui Adam. And the seed of Cain. Și sămânța lui Cain. During the time of Noah. În timpul lui Noe, până în timpul lui Noah. They mingled. Ei toți s-au amestecat. Because they mingled. Din cauza că s-au amestecat. God came and said. Dumnezeu a venit și a spus. My spirit. Duhul meu. Shall no longer remain upon man. Nu va mai rămâne pururea peste om. Because man is flesh. Pentru că omul este carne păcătoasă. From that time. În acel timp. God's spirit. Duhul lui Dumnezeu. Could no longer remain upon man. Nu mai putea rămâne peste om. Then in the book of Joel. Apoi în cartea lui Ioel. God gave a promise. Dumnezeu a dat o făgăduință. Through the prophet Joel. Prin prorocul lui Ioel. Speaking of the return of the Spirit. Vorbind de revenirea Duhului. Not upon one man. Nu doar peste un om. But upon all flesh. Și asupra oricărei făpturi. But before it happened. Dar înainte ca să se întâmple. The Spirit of God first. Duhul lui Dumnezeu mai întâi. Came upon the last Adam. A venit asupra ultimului Adam. Who is Jesus Christ. Care este Iisus Hristos. And that Spirit came and abided in him. Și acel Duh a venit și a rămas. When John saw it, când Ioan l-a văzut, John believed, Ioan a crezut, that this one, acela, is the Lamb of God, este mielul lui Dumnezeu, that takes away the sins of the world, care ia păcatul lumii. Now, as it happened with the Son of God, așa cum s-a întâmplat cu Fiul lui Dumnezeu, the begotten Son of God, născut Fiul lui Dumnezeu, Jesus Christ, Iisus Hristos, it will also happen. Se va întâmpla with all the sons and daughters of God, cu fiecare fii și fiice a lui Dumnezeu, are also begotten, care sunt zămâzliți. Why? De ce? When we were born, când noi eram născuți, we took the nature of the first Adam. Am luat natura primului Adam. That's why. De aceea, whoever now experiences the new birth, oricine acum experimentează nașterea din nou, he will also bear the nature, și el va purta natura, of the last Adam, a ultimului Adam. But the Spirit of God, dar Duhul lui Dumnezeu, had first to come upon the firstborn. Trebuia să vină mai întâi peste primul născut. It came upon Jesus. Și a venit asupra lui Isus. It then abided upon. Și apoi a rămas asupra lui. From the day of Pentecost, din ziua de Rusalii, the Spirit now came upon all flesh. Duhul a venit acum oricărui făpture. And then the disciples, they had that wonderful experience. Au avut acea experiență, so from that time, minunată. Și din acel the timp, Holy Ghost, Duhul Sfânt, is present. Este prezent. Anybody, oricine, can have that experience, poate să aibă acea experiență, of the baptism, a botezului, of the Holy Ghost, Duhului Sfânt. So, but here where we've been reading now, dar aici cum noi citeam, we are now talking about men, acum vorbeam despre om, who are led, care este călăuzit, by the Spirit of God, de Duhul lui Dumnezeu. Because when you believe the word, pentru că tu când crezi cuvântul, when you accept the word, când accepti cuvântul, you need to allow yourself, trebuie să-ți permiți să to be led by the word, să fii călăuzit de cuvânt. And when the word leads you, or the spirit leads you, și când Duhul te călăuzește, look how the Spirit of God leads. Uite cum Duhul lui Dumnezeu te călăuzește. I will read in John 16. În Ioan capitolul 16. We read. Citim. From verse 13, de la versetul 13, howbeit, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all truth. For he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come.
Ioan 16 cu 13. Când va veni Mângâietorul, Duhul adevărului, are să vă călăuzească în tot adevărul, căci El nu va vorbi de la El, ci va vorbi tot ce va fi auzit și vă va descoperi lucrurile viitoare. He shall glorify me, for he shall receive of mine and shall show it unto you. El mă va proslăvi pentru că va lua din ce este al meu și vă va descoperi. What we read here, ce citim aici, is about men or women that are led by the Spirit of God. Este vorba despre bărbați și femei care sunt călăuziți de Dumnezeu. When the Lord leads you, când Domnul te călăuzește, He will always lead you to what He's doing. Tot timpul te va călăuzi în ceea ce El va face. You will not miss what God is doing in your time. Tu nu vei rata ceea ce Dumnezeu face în timpul nostru. When the Spirit of God is leading you, când Duhul lui Dumnezeu te va călăuzi, you will be acquainted with everything that God is doing in your time. Vei fi înștiințat cu toate lucrurile care Dumnezeu le face în timpul nostru. You can go in the Old Testament. Poți să mergi în Vechiul Testament. You can take the New Testament. Poți să ieși în Noul Testament. Though in the Old Testament, ce vii din Vechiul Testament, the Spirit of God could not remain in a man. Duhul lui Dumnezeu nu putea să rămână peste But om. Those who were led by the Spirit of Dar God, toți care erau călăuziți de Duhul lui Dumnezeu, because as we've read in 2 Peter 1, pentru că a citit în 2 Petru 1, that prophets were moved by the Spirit of God. Că prorocii erau mișcați de Duhul lui Dumnezeu. But not only prophets. Dar nu doar prorocii. There were also believers in the Old Testament. Erau și credincioși din Vechiul Testament. Who did things? Care au făcut lucruri? Not because they were prophets. Nu pentru că erau proroci. Because of faith. Ci pentru că credința comes from hearing. Vine din urma auzirii. And when you hear, și când tu auzi, we'll pick few examples. Luăm câteva exemple. Let's read first in 1 Corinthians 2. Să citim 1 Corinteni 2. And then we'll read in 1 Kings 10. Și apoi citim 1 Împărați 10. In 1 Corinthians chapter 2. 1 Corinteni capitolul 2. It's written. Este scris. Verse 10. Versetul 10. But God has revealed the man to us by His Spirit, for the Spirit searches all things, yea, the deep things of God. Nouă, însă Dumnezeu ni le-a descoperit prin Duhul Său. Căci Duhul cercetează totul, chiar și lucrurile adânci ale lui Dumnezeu. For what man knoweth the things of a man, save the spirit of man which is in him? Even so, the things of God knoweth no man but the Spirit of God. În adevăr, cine dintre oameni cunoaște lucrurile omului, afară de Duhul omului care este în el? Tot așa nimeni nu cunoaște lucrurile lui Dumnezeu afară de Duhul lui Dumnezeu. Verse 14. 14. But the natural man receives not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him, neither can he know them, because they are spiritually discerned. Dar omul firesc nu primește lucrurile Duhului lui Dumnezeu, căci pentru el sunt o nebunie și nici nu le poate înțelege, pentru că trebuie judecate duhovnicește. So remember that thought. Deci amintiți-vă acest gând. They are spiritually discerned. Ei sunt călăuziți duhovnicește. In 1 Kings chapter 10, 1 Împărați capitolul 10, we read, citim, from verse 1, versetul 1, the Bible says, Biblia spune, 1 Kings chapter 10, 1 Împărați 10, verse 1, versetul 1, and when the queen of Sheba heard of the fame of Solomon concerning the name of the Lord, she came to prove him with hard questions. Împărăteasa din Seba a auzit de faima lui Solomon în ce privește slava Domnului și a venit să-l încerce prin întrebări grele. And she came to Jerusalem with a great train with camels that bear spices and very much gold and precious stones. And when she was come to Solomon, she communed with him of all that was in her heart. A sosit la Ierusalim cu un alai foarte mare și cu cămile care aduceau mirodenii, aur foarte mult și pietre scumpe. S-a dus la Solomon și i-a spus tot ce avea pe inimă. And Solomon told her all her questions. There was not anything hid from the king which he told her not. Solomon i-a răspuns la toate întrebările și n-a fost nimic pe care împăratul să nu fi știut să îl lămurească. And when the queen of Sheba had seen all Solomon's wisdom and the house that he had built, împărăteasa din Seba a văzut toată înțelepciunea lui Solomon și casa pe care o zidise.
I jump straight to verse 6. Versetul 6. And she said to the king, it was a true report that I heard in my own land of thy acts and of thy wisdom. Howbeit, I believed not the words until I came, and mine eyes had seen it. And behold, the half was not told me. Thy wisdom and prosperity exceedeth the fame which I heard. Amen. 6 și 7. Uimită a zis împăratului, deci este adevărat ce am auzit în țara mea despre faptele și înțelepciunea ta. Dar nu credeam până n-am venit și n-am văzut cu ochii mei. Și iată că nici pe jumate nu mi s-a spus. Tu ai mai multă înțelepciune și propășire decât am auzit mergându-ți faima. We pick Matthew chapter 12. Matei capitolul 12. From verse 42. De la 42. Matthew 12. Matei 12. Verse 42. Cu 42. This is now the Lord speaking. Acum aici Domnul vorbește. The queen of the south shall rise up in the judgment of this generation and shall condemn it. For she came from the uttermost part of the earth to hear the wisdom of Solomon. And behold, a greater than Solomon is here. Amen. Matei capitolul 12 cu 42. Împărăteasa de la miază zi se va scula alături de neamul acesta în ziua judecății și îl va osândi pentru că ea a venit de la marginile pământului ca să audă înțelepciunea lui Solomon și iată că aici este unul mai mare decât Solomon. When the Spirit of God leads you, când Duhul lui Dumnezeu te călăuzește, He will lead you to what God is doing. Te va călăuzi la ceea ce Dumnezeu va face. At that time, în acel timp, God did bless Solomon. Dumnezeu l-a binecuvântat pe Solomon. He gave him wisdom. Și i-a dat înțelepciune. That was far beyond. Care era peste orice margine. And the people in Israel, they saw it. Și oamenii lui Israel au văzut. They witnessed it. Și au fost martori. They experienced. Și au experimentat. They talked about it. Și vorbeau despre ea. The more they talked about it, vorbeau mai mult despre ea. God was doing even a lot of wonders. Dumnezeu făcea și mai multe minuni. And the news went everywhere. Și știrile, veștile au venit în Israel. There is a man who God has blessed. Este un om care Dumnezeu l-a binecuvântat. He has the gift of discernment. Și are darul discernământului. He has the gift of wisdom. Are darul priceperii. Any question you bring to him, orice întrebare aduci lui, he will give you the answer. El îți va da răspunsul. The queen of Sheba, she was hearing. Regina din Seba a fost. As we read in Romans chapter 10. Cum am citit în Romani 10. Faith comes from hearing. Credința vine din the more she hears what was being said. Cu cât auzea mai mult ceea ce ea se spunea. She believed it. Ea a crezut-o. Her faith increased. Credința ei a crescut. To a point whereby, până la un punct unde she made up her mind. Și a făcut o decizie. I don't just want to rely on other people's testimony. Nu vreau să stau doar pe mărturia acelor oameni. I want to go there myself. Vreau să mă duc acolo eu însumi. And see with my own eyes. Și să văd cu ochii mei proprii. She was like a Thomas. Era ca și Toma. They told him about the Lord who has resurrected. Și a spus de Domnul care înviase. He said, yes, I know. Da, eu știu. Unless I see it. Dar până când nu văd. At times, brethren, în timp, fraților, it's good to have a personal experience with the Lord. Este bine să avem o persoană, o relație personală. You may blame Thomas. Tu poate vinovățești pe Thomas. You may blame this queen of the south. Vinovățești pe această regină din Seba. People could testify how good God is. Oamenii puteți să mărturisească despre cât de bun este Dumnezeu. Wonderful. Și Domnul este minunat. God is love. Dumnezeu este dragoste. God can forgive you. Dumnezeu poate să ierte. You can also go and tell other people. Poți să mergi și la alți oameni să spui. But until you experience, dar până când nu experimentezi, then it's something. Atunci va fi ceva. You are not telling a story. Nu vei spune istorie. You will be telling what you have gone through. Vei spune prin ceea ce tu ai trecut. Like one man said to the prophet. Care a spus lui un proroc. He said, I don't believe in divine healing. Eu nu cred în vindecare deplină. He said to him, yeah, that's fine. Da, este bine. It's because you've never been sick enough. Este pentru că n-ai fost de ajuns bolnav. When you will become sick, când vei deveni bolnav, and the doctor tells you, și doctorul îți va spune, there is nothing we can do. Nu putem mai face at nimic. At that time, în acel timp, you will believe in divine tu healing. Tu vei crede în vindecare.
But now, since you know there is a hospital, de când știi că este un spital, there are doctors, și sunt doctori, it's normal for you not to believe in divine healing. Este normal să nu mai crezi în vindecare deplină. Brothers and sisters, frați și surori, God does lead. Dumnezeu chiar conduce, călăuzește. God can lead you. Dumnezeu te poate călăuzi. But when God leads you, dar când Dumnezeu te călăuzește, don't separate the word, nu despărți cuvântul, and his leadership, și conducerea lui. The only way you can know that you are wrong, singurul lucru care poți să știi că este greșit, is when you compare with the word. Este atunci când compari cu cuvântul. The word is the measure. Cuvântul este măsurătoarea. Don't try to examine the person. Nu încerca să examinezi persoana. It's the word which is the absolute. Este cuvântul care este absolutul. She was led. Ea a fost condusă. She heard what was being said. Și a auzit ceea ce a fost spus. But at the end, dar la sfârșit, she took a decision. A luat o decizie. I will go myself. Voi merge eu însumi. It wasn't easy. Nu a fost ușor. It was not a journey of 1 hour. Nu a fost o călătorie de o oră. But it was a journey of days and months. A fost o călătorie de zile și luni. While she was on the way, pe când era în drumul ei, brethren, imagine you are crossing the desert. Fraților, imaginați-vă că treceți with deșertul. With all the winds and the obstacles. Cu toate obstacolele și vânturile. But the word in her heart. Dar cuvântul în inima ei. That faith that was already built up. Acea credință care deja s-a ancorat she acolo. She had to go. Trebuia să meargă. That's why. De aceea, when one genuinely believes, când adevărat cineva crede, and God opens your eyes, și Dumnezeu îți deschide ochii, as we read in John 16, cum citim în Ioan 16, John 16, în Ioan capitolul 16, says, și spune acolo, that when the Holy Spirit will come, când Duhul lui Dumnezeu va veni, it says on verse 7, versetul 7, nevertheless I tell you the truth, it is expedient for you that I go away, for if I go not away, the Comforter will not come unto you. But if I depart, I will send him unto you. Totuși vă spun adevărul. Vă este de folos să mă duc, căci dacă nu mă duc eu, Mângâietorul nu va veni la voi, dar dacă mă duc, vi-l voi trimite. And when he has come, he will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment. Și când va veni, el va dovedi lumea vinovată în ce privește păcatul, dreptatea și judecata. So that's what the Holy Spirit does. Deci așa Duhul Sfânt face. When he comes, când vine, he will convict you. Te va convinge. When he convicts you or convince you, când te va convinge sau that's it. Spune, regardless of what people will say, ceea ce oamenii vă spune în general, because you are convinced from the heart. Dar din cauza că ești convins în inimă, God has convinced you. Dumnezeu te-a convins. Brethren, fraților, there is nothing that can stop you. Nimic nu mai este ce să te oprească. When we read in the Bible, când citim în Biblie, that the queen of the south. Că regina din we don't know about her husband. Nu știm de soțul ei. We don't know what the husband might have said. Nu știm ce poate soțul ei. No, it's too far. Nu este prea departe. No, you can't ride with these horses for 3 months. Nu poți să mergi cu acești cai 3 luni. But the faith that was already built up in the heart. Credința care deja a fost ancorată în inimă. There was no way one could stop it. Nimeni nu putea să o mai oprească. No, there are criminals on the way. Sunt criminali pe drum. You will put your life in danger. Tu îți vei pune viața în pericol. But she believed. Dar ea a crezut. What is happening in Israel? Ce s-a întâmplat în Israel? I'd rather go and experience it myself. Mai degrabă mă duc să o experimentez eu însumi. The deep calleth unto the deep. Adâncul cheamă la adânc. When God has already started something in you, când Dumnezeu deja a început să facă ceva în tine, no one will ever put an end to it. Nimeni nu va pune un sfârșit la ea. She went all the way. Și a mers tot drumul. But when she arrived, dar când a ajuns, because she was expecting it, din cauza că a aștepta, because she believed, pentru că a that this man, că acest om, God is using him, Dumnezeu îl folosește, she came with all the hard questions. A venit cu toate întrebările. God in his wisdom. Dar Dumnezeu în înțelepciunea lui. Solomon. A echipat. She will ask this question. Și a pus acea întrebare. He will answer. Și va she will ask that question. Spune acea întrebare. She will answer. Și he will answer. And then she started observing. Și apoi a început să observe. The temple that Solomon had built for the Lord. Templul care Solomon a construit pentru Domnul. The servant that were working with Solomon. Servitorii care lucrau pentru Solomon. The way they were dressed. Felul cum erau îmbrăcați. The way they were eating. Felul cum mâncau. Brothers and sisters. Frați și surori. Look in the days of Solomon. Ne uităm în zilele lui Solomon. Un rege. I thank God. Mulțumesc lui Dumnezeu. For men like that. Pentru om ca he was not the only one who was eating. Nu era singurul care mânca așa. Brother, I've seen people. Frate, am văzut oameni. Very rich. Foarte bogați.
rugați, but you look at their servants, dar vă uitați la robii săi, you shake your head, îți scuturi capul. There is no even closeness. Nici măcar nu este un apropiat. It's like the righteousness este ca și bogăția. Is only for him. Bogăția este whether you starve with hunger, mor de foame, it matters less. Contează mai puțin. But when you read in King 10, dar când citiți în 1 Împărați 10, the woman was observing. Femeia observase what the servant were eating. Ce servitorii mâncau. The way they were dressed. Felul cum erau îmbrăcați. At the end she thanked God. La sfârșit i-a mulțumit lui Dumnezeu. She said, you know what I was told. Știi ceea ce mi s-a spus? And what I have seen. Și ceea ce eu am văzut. It cannot even be compared. Nici nu se poate compara. What I have seen. Ce am văzut. Is far greater. Este mai mare. Than what I was told. Ceea ce mi s-a spus. That's what God does. When you expect little from God, puțin de la Dumnezeu, with the right faith, cu credința corectă, God will give you beyond measure. Dumnezeu îți va da peste măsură. That's why when we come before God, venim înaintea He's lui the Almighty God. Este atotputernic. We don't come with fantasy. Nu venim cu fantasy. Because God is real. Pentru că Dumnezeu este real. But brethren. Dar fraților, who could believe cine putea crede that what that woman did, că ceea ce acea femeie a făcut, our Lord, Domnul nostru, will speak about va vorbi despre ea. When she was traveling, când ea călătorise, people might have laughed. Oamenii poate au râs. You will waste your energy. Tu îți pierzi energia. But in the New Testament, dar în Noul Testament, our Lord, Domnul nostru, spoke about that woman. A vorbit despre acea femeie. Praise be to God. Slăviți să fie Dumnezeu. The ways of God. Căile lui Dumnezeu. Brethren, fraților, no man can understand. Niciun om nu le poate înțelege. But as we've read in 1 Corinthians 2, cum am citit în 1 Corinteni 2, they are spiritually discerned. Ei sunt călăuziți de Duhul. It's spiritually that we are discerning the will of God. Este prin Duhul că facem discernământul. We all hear the word. Toți auzim cuvântul. But the word, the way we hear it, dar cuvântul, felul cum noi l-am auzit, God will reveal it to you. Dumnezeu îi descoperă. It shows you that what you are doing right now. Și arată că ceea ce faci chiar acum. You are like throwing your bread on the sea. Este ca și cum îți arunci pâinea la mare. You will find it on the other side. Și o vei găsi pe cealaltă parte. Don't cry all the time. Nu plânge la. Don't complain. Don't moan. Nu plânge, nu murmura. In the days of Job. În zilele lui Iov. When things were going completely out of order. Când lucrurile mergeau afară din ordine. Could Job really understand? Putea Iov să înțeleagă cu adevărat? That this is the path God chose for him. Aceasta este calea pe care Dumnezeu a ales-o pentru el. Could Job at that time say, putea Iov să spună în acel this timp, is the leadership of the Spirit. Este călăuzirea Duhului Sfânt. Because when man speaks of the leadership of the Spirit, pentru că omul când vorbește de călăuzirea Duhului they Sfânt, they see him, he had 100 pounds in his pocket. Ei văd pe ei ca 100 de pounds. Now he's got 10,000. Și alții au 10,000. Brother, the Spirit of God is leading me. Frate, Duhului Dumnezeu mă conduce. I had 100. Am 100. Now I've got 10,000. Acum am this is really God working. Acum Dumnezeu lucrează. But for Job, dar pentru eu, instead of things increasing, în loc ca lucrurile să crească, things were decreasing. Lucrurile descresc. That was the leadership of God. Aceasta era conducerea lui Dumnezeu, fraților. May the Lord open our eyes. Pentru că Dumnezeu să deschidă ochii. Because when the Lord open your eyes, Dumnezeu să deschidă ochii. You will then come to know. Atunci vei veni și vei înțelege. The way God leads, felul cum Dumnezeu călăuzește, is not the way we think at times. Nu este felul cum noi gândim câteodată. Balaam failed to see the leadership of God. Să vadă că he was so blind to a point whereby a donkey, un măgar, saw the angel of the Lord, deci îngerul Domnului, standing on his way, a stat în calea sa, with a sword, cu o sabie. God had already spoken to Balaam. Dumnezeu deja vorbise lui Balaam. Don't go. Nu merge. No, eu vreau să mă duc. Balaam, don't go. Balaam, nu merge. Balaam went to pray. Balaam a mers. Balaam, don't go. Balaam, nu merge. He went to pray. A mers and pray and pray. Și se ruga și se God rugea. Cannot change Dumnezeu his mind. Dumnezeu nu se poate gândi. God had already given him his perfect will. Deja Dumnezeu a dat voia lui desăvârșită. But Balaam was blind. Dar Balaam a fost orbit. By the amount of gifts. De darurile mulțimii. He really wanted to go. Și el chiar vrea să meargă. And God saw the heart of Balaam. Și Dumnezeu a văzut inima lui Balaam. The man wants the money. Și omul a vrut banii. Balaam go. Și Balaam a mers. And now he jumped on the horse. Și acum a sărit pe cal. He was really there, very happy. Era acolo foarte fericit. But the angel stood on the way. Dar îngerul a stat pe calea sa. Sword open. O sabie. Ready to slaughter him. Gata să-l înjunghe. The donkey refused to go through. Și nu a refuzat să treacă. Balaam was so upset. Balaam a fost așa de upset. Striking the horse. Și lovia calul. Brethren, fraților, at time we get upset. În timp devenim supărați. When the word we hear, cuvântul care l-auzim, does not please us. Nu ne mulțumește pe noi. We start striking even the preacher. Începem să lovim și predicatorul. You are just blind. Tu ești doar orb. Brother, the word is like a medicine. Frate,
Cuvântul este ca un medicament. Căile omului they may seem right in his eyes, poate să fie corect în ochii but tăi, the end, dar sfârșitul will lead him to death. Va conduce la moarte. But God, dar Dumnezeu, even your spirit will know, chiar și Duhul tău îl va ști. This is me wanting. Acesta eu sunt care îmi doresc. This is God's will. Nu este voia lui Dumnezeu. This is me. Acesta sunt and eu. And when the word goes against și that, când Dumnezeu merge împotriva you start getting upset. Începi să devii supărat. But in your heart you will know. În inima ta vei ști. Because all of us we like easy things. Pentru că toți din noi ne plac lucrurile but ușoare. But easy things at times, dar lucrurile ușoare în timp, they come with a price. Devin vin cu un preț. That's why brethren, de aceea fraților, to be led by the să fie călăuzit de Duhul. We read in Luke chapter 2. Am citit în Luca 2. Simeon was a man just like you and I. Simeon era un om ca și mine și tine. But one day, dar într-o zi, he was surprised. El era surprins. The Spirit of God, Duhul lui Dumnezeu, moved him. L-a mișcat. Simeon, go to the temple. Simeon a mers la templu. I'm tired. Oh, sunt I'm an old man. Sunt but the Spirit of God could not leave him in peace. Dar Duhul lui Dumnezeu nu lăsa în pace. At one stage, până într-un punct, he could turn, but his heart was just heavy. Putea să se întoarcă, dar inima lui era foarte grea. Până când a umblat și a mers la templu, women had brought their kids, oamenii, o femeie a adus copilul și l-a tăiat împrejur. And as he was led, și cum era călăuzit, suddenly, dintr-o dată, Mary also came, Maria și a venit Jesus. Cu micuțul Iisus. As soon as he saw și that, odată ce a văzut, he went and took the little baby, a mers și a luat copilașul micuț, he then thanked God. Și apoi i-a mulțumit lui Dumnezeu. Said, now, și acum a spus, let your servant go and rest in peace. Lasă ca robul tău să se odihnească. For my eyes have seen the salvation. Ochii mei au văzut mântuirea a lui Israel. The leadership of the Spirit. Călăuzirea Duhului Sfânt. Look what God is doing. Uitați ce Dumnezeu with face Abraham. Cu Abraham. He lived well. A trăit bine. In Babylon. În Babilon. Worshiping idols. Slujind but idolii. God had a plan with dar Dumnezeu a avut un plan cu el. He called him by his name. Și l-a chemat pe nume. He then told him. Și apoi i-a spus. Come out of your father's house. Ieși afară din casa părinților. Come out of your country. Ieși afară din țara ta. And go to a land. Și du-te într-o țară. That I will show you. Care ți-o voi arăta. If you read the way Paul writes. Dacă citiți cum Pavel scrie. In 11. Evrei 11, he says by faith. Și spune prin credință. He left his country el și-a părăsit without even knowing where he was going. Unde va merge. Why? De ce? He heard the word. Pentru că a auzit cuvântul. He then believed. Și apoi el a crezut. That was the leadership aceasta of the Spirit. Aceasta era conducerea Duhului Sfânt. We are not led by men. Nu suntem călăuziți de un om. That's why, brethren. De aceea, fraților. When we come to hear the word. Când venim să auzim cuvântul. We only want to rely on the word. Vrem doar să ne bazăm doar pe. Why? De ce? If you rely on men. Dacă te bazezi pe un om. Men are fallible. Men will die. Oamenii vor but muri. God's word dar cuvântul lui will Dumnezeu remain forever. Vor rămâne pentru veșnicie. We don't want to place our faith să ne punem credința to a building într-o clădire or in a man, sau într-un om. But our faith ci credința must noastră be built on the word. Trebuie să fie ancorată în that's cuvânt. Why, de aceea, even if heaven and earth pass away, cerul și pământul as trece, long as the word is there, ce cuvântul este acolo, look when Samuel went to choose a king. Uite când Samuel a mers să aleagă un rege. He had a lot of thoughts. El a avut multe gânduri. Maybe he had looked how Saul was as a king. Poate s-a uitat cum Saul era un Saul was rege. Very tall. Saul era foarte înalt. With big shoulders. Cu umeri mari. In his mind. În mintea lui. So the replacement of Saul. Locuirea lui Saul. Must be more or less the same. Trebuie să fie puțin mai mult ca și el. He was looking at the outside. S-a uitat pe din afară. He then went and wanted to make such a choice. Apoi a mers să facă acea alegere. But the Lord said no, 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 no. Dar Domnul a spus nu, nu, nu. Not Eliab. Nu Eliab. I've rejected him. L-am respins. They brought another one. A adus pe celălalt. In the eyes of Samuel, ochii lui Samuel, maybe he had already conceived an idea. Poate deja și-a făcut o idee. But God also had his own idea. Dar și Dumnezeu are ideea lui. David, if one was to look at him, dacă cineva s-ar fi uitat la one el, one could have even bypassed him. Cineva putea să chiar să treacă pe lângă. Because he was a small man. Pentru că era un om micuț. But, dar, according to the heart of God, potrivit plăcerii lui Dumnezeu. That's the one that God chose. Asta Dumnezeu a ales. Why? De ce? Today brethren, astăzi, fraților, if we were to go somewhere, dacă noi ar trebui să mergem undeva, and we want to choose a church, și vrem să alegem o adunare, there are things that will strike our eyes. Lucruri care vor trage ochii noștri. Oh, no, there. Oh, uite acolo. The preacher speaks good. Predicatorul vorbește bine. No, that church. Acea biserică. They've got good seats. Au scaune bune. They've got maybe a nice choir. Au un cor frumos. No, the church, they look quite well off. Nu, biserica arată chiar bine. Just in case you are in need. Doar în caz că ai nevoie. They will be able to help you. Vor fi capabili să te ajute. You are making your choice. Îți faci alegerea. Based on what your eyes see. Bazat pe ce ochii tăi au văzut. Such a choice.
choice, asemenea alegere, to a natural mind, către o minte naturală pământească, is a good choice. Este o alegere bună. But to a spiritual mind person, dar pentru o minte duhovnicească, that's not a choice. Aceasta nu este alegerea bună. You see people, vezi pe oameni, they don't even have a building. Nici măcar n-au clădire. You look outside, te uiți pe din afară, nothing that can appeal to the natural eye. Nimic care să atragă ochii naturali. But you hear the word. Dar auzi cuvântul. The presence of the Spirit of God. Prezența Duhului lui Dumnezeu. Is there. Este acolo. But the people who go there, dar oamenii care merg acolo, very poor, sunt foarte sărați. If we were to live in the days of the apostle, dacă noi ar trebui să trăim în zilele apostolilor, maybe you go for fellowship. Poate să mergi la părtășie. And then you start talking to one another. Și începi să vorbești unul cu altul. And during the fellowship, și în timpul părtășiei, you start asking one another. Începi să întrebi unul pe altul. Oh, frate, where do you work? Unde lucrezi tu? Oh, me? Eu? Maybe one says, poate unul ar spune, oh, no, me, I'm a doctor. Nu, eu sunt un doctor. And then you look now to Peter. Și acum te uiți la Petru. Oh, brother, you, where do you work? Petru, tu unde lucrezi? No, me, I'm just nearby here. Nu, eu doar aproape de el. Do you know the Galilee Sea? Știi Marea Galilei? Yeah, just alongside. Da, doar pe drumul. That's why I work. Oh, așa lucrezi. What's the company name? Care este compania? No. I'm a fisherman. No, eu sunt un pescar. So you are a fisherman. Tu ești un pescar. But when you look at him, dacă te uiți la he el, looks more happier. Arată mai mult. Maybe than the doctor. Poate doctorul. You look at the other one. Te uiți la celălalt. Maybe James. Poate Iacob. You, brother, you, where do you work? Tu, frate, unde te lucrezi? No, we are colleagues. No, noi suntem colegi. So what time do you normally work? În ce timp lucrezi normal? No, I'm here, I do night shifts. Eu fac schimbul de noapte. What time do you start? Ce timp? No, we start about 2 a.m. Începem la 2 dimineața. What time does your shift finish? La ce timp se termină? I don't know at the end. Nu știu că la sfârșit. If you will stay in that church. Dacă vei sta în acea adunare. Because the leaders of the church themselves. Liderul adunării din el. When they tell you where they work. Vor spune unde vor lucra. It starts worrying you already. Începe deja să te îngrijorezi. If I get a problem, dacă am o problemă, will they be able to help? Vor fi capabili să te ajute? But those men, dar acei oameni, they were the men of God. Erau oameni al lui Dumnezeu. Brother, I just don't know. Eu nu știu. This word, acest cuvânt, brother, I just don't know. Frate, eu nu știu. When I think of the men that God chose, când mă gândesc la oamenii care Dumnezeu i-a ales, shepherds, păstori, brother, shepherds, frate, păstori, so if you get closer to them, deci dacă mergi aproape de they ei, smell, ei miros, the smell of sheep, mirosul oilor, but those men, dar acei oameni, they are the men that God chose, erau oamenii care Dumnezeu you ales, look at them outside, te uiți la ei pe din you will despise them, și disprețuiești, but yet these men, dar iată că acești oameni, they knew more about God, ei au știut mai mult de Dumnezeu, brother, if they called the bishop of Canterbury today, dacă ar chema pe bishopul din Canterbury astăzi, first their language, mai întâi vorbirea when lor, they speak English, când vorbesc engleză, it's really pure, este chiar curată, there is nothing you can correct, nimic nu este ce să corectezi, because they've studied theology, au studiat teologia in depth, în adânc, but God, dar Dumnezeu, education doesn't mean anything, educația nu înseamnă, as long as you can yield yourself, odată ce poți să te to the Lord, să te dedici, that's what he Domnului, wants. As long as you can humble yourself, odată ce poți să te smerești, and let God use you, și lasă ca Dumnezeu, that's să what te God needs. Asta are that's Dumnezeu why nevoie. We don't place our faith, noi nu ne punem credința in education, în educație, or men's ability, sau abilitățile, as long as God has called the man, ce Dumnezeu a chemat acel brother has given him his word, frate, i-a dat din cuvântul său, that is enough. Aceasta este de ajuns. So the best choice, cea mai bună alegere, I want to see God's word, vreau să văd cuvântul lui Dumnezeu, I want to see God's spirit, vreau să văd Duhul lui Dumnezeu. If these two things are there, dacă aceste două lucruri sunt acolo, there are so many examples, frate, sunt atât de multe exemple. You take Orpah, iei pe Orpah, you take Ruth, iei pe Ruth. What convinced Ruth? Ce a convins-o pe Ruth? Stick with Naomi. Să stea cu Naomi. What made her to stay with ce Naomi? Ce a făcut-o pe Naomi? What did she see in Naomi? Ce a văzut ea Naomi? An old woman. Ce, o femeie bătrână. The husband was already there. Soțul deja era mort. Her own husband was already there. Deja soțul ei. What made Naomi to stay, or Ruth to stay? Ce a făcut-o pe Ruth ca să stea? In the natural. Pământește. What Naomi told them. Ce Naomi a spus ei. Was the best advice. Era cel mai bun sfat. I am old. Sunt bătrână. Even if I was to marry tomorrow, chiar dacă ar trebui să mă căsătoresc, will you wait, tu vei aștepta until tu, I give birth to another boy, and then you're gonna wait until he grows up, până ce va crește mare, it will be too late for you. Prea
Târziu pentru mine, dar mai degrabă, du-te înapoi to your people. La poporul go tău, back du-te înapoi to your city. La orașul go tău, back to your God. Du-te înapoi la Dumnezeu. Go get tău. Married. Du-te căsătorește. And live again. Și trăiește din because nou. You still have life to pentru live. Că încă ai viața ca să trăiești. Orpa, as soon as she heard Orpa, odată ce a auzit asta, she went and hugged a mers și a omorât. You know, I love you. Știi, I'm gonna miss you. Va fi but you are still in my thoughts. Dar ești încă în gândurile mele. Orpa went and waved. Orpa a mers și a luat rămasul. No way. Dar Ruth a spus niciun your gând. God Dumnezeul tău will become my God. Va veni Dumnezeul your tău. People will poporul stay, tău they will be my people. Va fi poporul meu. Where you will be buried, unde vei fi mormântat, that's where I will be buried. Acolo și eu voi fi. That's what conviction does. Asta convingerea face. When God convicts you, când Dumnezeu te convinge, brethren, fraților, even if the world attracts us, chiar dacă lumea ne atrage, we don't have any more pleasure. Noi nu mai avem plăcere acolo. Even if we hear, oh brother, there are so many things that are happening. Multe lucruri care se întâmplă acolo. There are so many opportunities. Sunt multe oportunități. We are already convicted. Deja suntem convinși. Of sin. De we've already păcat. Believed in the Lord. Deja noi am crezut în Domnul. There is nothing good that will come out nimic of this world. Nimic nu mai va ieși din această lume. So we've placed our faith. Și ne-am pus credința noastră. In the Lord alone. În Domnul singur. And we stay with the word. Și stăm cu cuvântul. To finish. Să termin. I said this last week. Spun această săptămână. When you read the Bible. Când citiți Biblia. You may think. Tu poate te gândești. Those people in the Bible. Oh, acei oameni de Biblie. They were led by the Spirit. Erau călăuziți de Duhul. Abraham was led by the Spirit. Abraham era călăuzit de Duhul. Noah was led by the Spirit. Noah era călăuzit de Duhul. And then when you come to yourself, you don't see the leadership of the Spirit. Tu nu vezi călăuzirea Duhului Sfânt. Brethren, fraților, let me tell you. Să vă spun. When we read in the Word, când citim în cuvânt, don't try to examine yourself. Nu încerca să te examinezi pe tine. By comparing yourself to someone else. Prin a te compara pe tine însuți cu altcineva. Examine yourself. Cercetează-te pe tine însuți. In the light of the Word. În lumina cuvântului. There is only one God. Este un singur Dumnezeu. But for you to receive that revelation. Dar pentru ca tu să primești acea descoperire. As we read it in 1 Corinthians 12. Cum citim în 1 Corinteni 12. It says this. Și spune acolo. Verse 3. Versetul 3. Wherefore I give you to understand that no man speaking by the Spirit of God calleth Jesus accursed. And that no man can say that Jesus is the Lord, but by the Holy Ghost. De aceea vă spun că nimeni, dacă vorbește prin Duhul lui Dumnezeu, nu zice Iisus să fie anatema. Și nimeni nu poate zice Iisus este Domnul decât prin Duhul Sfânt. So no one can say Jesus is the Lord. Nimeni nu poate spune că Iisus este Domnul. By himself. De la el însuși. This has to be revealed to you. Asta trebuie să fie descoperit. And when it is revealed to you. Și când îți este descoperit ție. It means you understand. Înseamnă că ai înțeles. That the Lord. Că Domnul. Is God himself. Este Dumnezeu însuși. And now for you to get to that point. Acum să ajungi la acel punct. The Bible says. Biblia spune. It's only by the Holy Spirit. Este doar prin Duhul Sfânt. And whoever believes that. Și oricine crede asta. That's why you will find. Dar asta vei găsi. That when it comes to the belief, când vine vorba de credință, we don't have many fights. Nu avem multe lupte. Jesus said, Iisus a spus, go ye and preach the word. Merge și propovăduiți. Those who will believe. Toți cei care vor auzi. Believe what? Să crede ce? Those who will believe. Cei care vor that crede. This Jesus. Că acest Iisus. Is the manifestation. Este descoperirea. Of the invisible God. A Dumnezeului invizibil. For your sins and my sins. Pentru păcatele tale și a mele. After Adam had fallen. După ce Adam a căzut. God. Dumnezeu. Had not only rejected or threw or sent Adam away. Nu doar a respins, a alungat sau l-a trimis pe Adam departe. Mixed, dar când s-au amestecat. God. Dumnezeu. Drew his spirit. A luat Duhul lui. It could no longer remain upon man. Nu mai putea rămâne asupra omului. Then came Jesus Christ. Apoi a venit Iisus Hristos. The only begotten Son of God. Singurul născut zămăzlit. The only one. Din Dumnezeu. He was not born in sin. Nu era născut în păcat. But Mary had the word. Și Maria a auzit cuvântul. And the Spirit came. Și Duhul a venit. And he quickened that word. Și a echipat acel cuvânt. And the one who was born of Mary. Și cel care era născut din was Maria. Was called the Son of God. Era Fiul lui Dumnezeu. And when John saw him. Și când Ioan l-a văzut John pe el. Realized. Ioan a realizat. He could see people coming. Putea să vadă că oamenii vin. Somebody coming there very humbly. Cineva vine acolo foarte smerit. John observed him. Ioan l-a observat. He looked at him very well. S-a uitat la el foarte bine. Looking up. Uitându-te de sus. Nothing is happening. Nimic nu se întâmplă. He just say, doar a spus, I baptize you. Te botez. And then the man goes. Și atunci omul the second comes. A doilea, the third. A treilea.
Then the time came. Apoi timpul a venit. Our Lord came to John. Domnul nostru a venit la Ioan. And then John took him. Și Ioan l-a luat. As soon as he was to baptize him, și odată ce era să boteze, heavens opened. Cerurile s-au deschis. And the Spirit of God came down. Și Duhul Dumnezeu s-a coborât. And the Spirit abided upon him. Și Duhul Dumnezeu s-a oprit asupra lui. John saw it. Și Ioan a văzut. But the people who were around, dar poporul care înconjura, they just saw John. Dar l-a văzut pe Ioan. Having a conversation with a man. Unor, but they didn't know what was happening there. Ce they took some time. El a luat o vreme. You baptize me. Tu mă botezi. No, you baptize me. No, you baptize me. No, it's good for us to fulfill the righteousness of God. And then John, as a prophet, he understood. El a înțeles. This man is different. Acest om este diferit. I didn't know him. Eu nu l-am știut. John testified. Ioan a mărturisit. But the one who sent me to baptize, cel care m-a trimis să botez, he told me. El mi-a spus. Brethren, fraților, even you, chiar și tu, let yourself be convinced. Lasă ca tu însuți să fii convins. By the word. De cuvânt. Don't let men convince you. Nu lăsa ca omul să te convingă. If I convince you, dacă eu te conving, one day, într-o zi, you will come across a man, vei veni asupra altul om, who will be much in knowledge maybe, care va fi mult mai cunoscut în he will convince you și te va and take you away. Și te va lua departe. But when you let yourself be convinced by the word, dar când te vei lăsa tu convins de cuvânt, there is nothing greater than the word. Nu este nimic mai mare decât cuvântul. If I bring interpretations dacă to aduc interpretarea ție, the word cuvântul will break them. Îi va rupe. If I bring false doctrine, dacă aduc învățătura the falsă, word will break them. Îi va rupe, distruge. And then John, și apoi Ioan, as he baptized, cum el botezea, heavens opened. Cerurile s-au deschis. He then saw the Spirit of God coming down. Și apoi a văzut Duhul lui Dumnezeu coborând. John was just observing. Și Ioan doar observa. The Spirit came upon him. Duhul a venit asupra lui. And abide upon him. Și a stat asupra lui. And as John was seeing it, și când Ioan văzuse asta, before he could even say a word, înainte ca să spună un cuvânt, a voice came also. O voce a auzit. To confirm what John saw. Și a confirmat să spună ceea ce Ioan a văzut. Că acesta is my beloved son. Este fiul meu prea iubit. In whom în care I am well pleased. Îmi găsesc toată plăcerea. Brethren, fraților, take these three things. Luați aceste trei lucruri. In Genesis chapter 6. În Geneza capitolul 6. The Bible says, Biblia spune, God was not pleased. Dumnezeu nu era mulțumit. But in Matthew 3. Dar Matei 3. For the first time. Pentru prima dată. This time. Acest timp. God is well pleased. Dumnezeu și-a găsit toată plăcerea. So he has found a man. A găsit un om. In whom în care he is well pleased. Să-și pună toată plăcerea în el. But if you read, dar dacă citi, in 1 Corinthians 10. 1 Corinteni 10. It's written there. Este scris acolo. Just one verse. Doar un verset. And then we will stop. Și apoi ne vom opri pentru azi. In 1 Corinthians 1 Corinteni chapter 10, verse 5. 10 cu 5. Speaking of Israel, vorbind despre Israel, but with many of them, God was not well pleased. Amen. For they were overthrown in the wilderness. Totuși, cei mai mulți dintre ei n-au fost plăcuți lui Dumnezeu, căci au pierit în pustie. So that's our battle today. Deci asta e bătălia noastră pentru azi. As it happened with our Lord. Cum s-a întâmplat cu Domnul nostru. God was pleased with him. Dumnezeu a fost mulțumit cu el. Today, astăzi, whoever also believes, oricine crede, and accept to be baptized in his name, acceptă să fie botezat în numele său, and accept to die to themselves, și acceptă să moară în el însuși, the same God's pleasure, acea plăcere de asemenea lui Dumnezeu, come upon them. Poate să vină asupra lor. As it happened with the firstborn, când s-a întâmplat cu primul născut, and then we saw the first church, și apoi am văzut prima adunare, on the day of Pentecost, în ziua de Ierusalim, that became a promise, aceasta a devenit o promisiune pentru toți care vor crede. So for us, pentru noi, deci, as believers, ca și credincioși, the Lord is the one who leads us. Domnul este care ne călăuzește. When we come to church, când venim la adunare, it's not that we are coming forced. Nu este că venim forțați. If you don't come, dacă nu brothers vin, will talk. Frate, if you don't come, sister, no. No. You are moved by the Spirit. Tu ești mișcat de you are convinced in your faith. Ești convins în credința ta. The Lord will speak to you. Domnul îți va vorbi. The Lord will answer my prayer. Domnul va răspunde prin cerere. And then you come. Și apoi tu vii, humbly, și te smerești, tu te rogi, you go home, mergi acasă, și Domnul a răspuns, and you thank God for that. Și mulțumesc lui Dumnezeu. Tomorrow you come again, mâine vii din with another issue. Cu o altă problemă. Lord, I have this. Domne, am asta. Brother, that's what he said. Asta el a spus. Ask. Cereți. And it will be given și vi se va da vouă. Ask so that your cereți joy can be made perfect. Ca bucuria să fie desăvârșită. God
God wants us to ask Dumnezeu vrea să-i cerem. You know, as human, știi, ca și oameni, if you continue asking dacă me, continui să mă cer, look, să-mi cer mie, you know, știi, we are all familiar with the same issues. Familiar cu when family members ring, când o membru ask today, cere, you extend a bit, you tomorrow, at one time, you see the phone ringing, and you start avoiding, I'll call them later. Sun mai târziu. That's the human nature. Aceasta este but God is telling us, ask. Dar Dumnezeu ne spune ask. Nouă, cereți. He doesn't get tired. Nu devine obosit. Ask it will be given to you. Cere și ți se va da. Ask anytime. Cereți în orice timp. Brethren, fraților, you ask. Voi cereți. At one time, într-un timp, we are no longer asking. Noi nu mai cerem. Somebody is telling you, ask, spune, and it will be given to you. Se va da. He says, you, when your kids or tu, children sau, ask you something, ceva, you give them what they want. Ceea ce ei doresc. You don't give them a fish instead of bread. Fish. You don't give them stone instead of bread or whatever. Tu nu le dai pietre în loc de pâine. How much more? Cu cât mai mult. Your heavenly Father. Tatăl vostru ceresc. If you were to ask him for the Holy Ghost. Dacă cereți după Duhul Sfânt. May God bless you. Fie ca Dumnezeu să ne binecuvânteze. Could we stand where we can? Putem să ne ridicăm dacă putem. And let us all pray. Și să ne rugăm. As we are cum suntem toți călăuziți. Let us all pray. Să ne rugăm cu toți. Oh Seigneur, quand tu as dit, Seigneur Jésus, dans Matthieu 7, c'est demander de servir. Oh Seigneur Jésus Christ, quand tu te visites, tu ne lasses jamais de nous souper, tu ne lasses jamais, c'est toi-même qui as dit de demander. Oh Seigneur Jésus Christ, c'est pour cela ce matin, nous voulons te demander, que c'est par lui que c'est de notre cœur. Oh Dieu, donne-nous la liberté. Oh Seigneur Jésus Christ, pour que le temps viendra, quand tu viendras, oh nous puissions conduire par toi, Seigneur Jésus Christ. Comme nous avons dit dans Romains 8, 14, tous ceux qui se laissent conduire, ce sont enfants de Dieu. Oui, Seigneur Jésus Christ. Aide-nous, Seigneur Jésus Christ, à nous laisser conduire par toi. Oh Jésus Christ. En fait, ta volonté, bénis l'Église, soutiens tous les malades, guéris le Seigneur. Soyez toi ton serviteur fidèle et prudent, notre frère Franck, bénis-le davantage. Ô oh Dieu, gloire et honneur à toi, Jésus. Merci, Seigneur. Oh, tu sais manger, et tu t'es tapé par Satan. Oh, Seigneur, j'ai dit, il est écrit. Oh, Seigneur, tout cela est dit, ce sont tes droits, Seigneur Jésus. Oh, Dieu, nous comptons que c'est conduit par nous-mêmes. Parce que si Dieu savait que c'est conduit, on est dans le fossé. Oh, Seigneur, nous ne pouvons pas être conduit par le Saint-Esprit. Oh, Dieu, Papa, un homme, Seigneur Jésus-Christ. Oh, Dieu, t'as toutes choses qui vont passer, Seigneur Jésus-Christ. C'est ta parole qui t'a dévaincu. Oh, nous sommes assistés au nom de Jésus-Christ. When we read in the Word, we can see that God does lead by His Spirit. Putem vedea că Dumnezeu conduce prin Duhul Său. He led Noah. Și l-a condus pe Noah. To go and build the ark. Să construiască arcul. He led Abraham. Și a condus pe Abraham. To come out of his country. Să iasă afară din țara lui. To separate himself. Să se separe de el însuși. From all the idols. De toți idolii. He led Moses. A condus pe Moise. Even when things seem to be difficult. Chiar și când lucrurile păreau să fie grele. That God is still the same. Acel Dumnezeu este încă la fel. He led the apostles. A condus pe apostoli. At one time the Lord asked them. Când odată Domnul i-a întrebat. That
Unless you eat my flesh and drink my blood. În schimb, dacă mâncați carnea mea și beți sângele meu. Many people were offended. Mulți oameni au fost supărați. And Jesus asked them. Și Isus i-a întrebat. Why don't you also go? De ce nu mergeți și voi? They said, but where else can we go? Dar el a spus, unde să mergem? We know you have the words of eternal life. Că tu ai cuvintele vieții. Brothers and sisters. Frați și surori. God does lead. Dumnezeu chiar conduce. Don't rely on science. Nu te baza pe știință. Rely on God's word. Bazează-te pe cuvântul lui Dumnezeu. Don't let education lead you. Nu lăsa ca educația să te conducă. Let God's spirit lead you. Ci lasă ca Duhul Sfânt să te conducă. When the spirit of God leads you, Duhul lui Dumnezeu te călăuzește. He will lead you to God's word. El te va călăuzi în cuvântul lui Dumnezeu. Lead you to separate yourself. Te va călăuzi să te desparți from all unclean things. De toate lucrurile necurate și te va călăuzi. Not to touch the unclean. Să nu atingi necurăția. Because God wants you. Pentru că Dumnezeu te vrea. God wants me. Dumnezeu mă vrea. He wants all of us. Vrea ca toți din noi to come to the knowledge of His word. Cunoștința cuvântului Său. To come to the knowledge of His perfect will. La cunoștința voii desăvârșite. That's what God wants. Asta Dumnezeu dorește. Those people we read in the Bible. Acești oameni care citim în Biblie. The Queen of Sheba. Regina she was a person just like you and I. Era o persoană ca tine și ca mine. When she heard about the fame of Solomon. Auzit de faima lui Solomon. Faith was built up in a heart. Credința a fost ancorată în inima ei. True faith comes from hearing. Adevărata credință vine din urma auzirii. All of us. Toți din noi. After hearing God's word. După ce auzi cuvântul lui Dumnezeu. We can act upon it. Putem să acționăm asupra. We cannot just say, oh, it was wonderful. Nu putem doar să spunem, a fost minunat. When God speaks. Dar când Dumnezeu vorbește. He wants us to obey. El vrea ca să-L ascultăm. True obedience. Ascultarea, adevărata ascultare. Comes after hearing God's vine word. Vine după urma auzirii cuvântului. Because God. Pentru că Dumnezeu. Disobedience. Urește neascultarea. If the Lord has spoken to you, dacă Dumnezeu ți-a vorbit, in whichever way, în orice fel, you know where you are. Tu știi unde ești. Accept to be led by the Spirit. Acceptă să fii călăuzit de Duhul. For we discern, pentru că noi facem spiritual things, lucrurile de by God's Spirit, prin Duhul lui Dumnezeu. And we will pray once more. Ne vom mai ruga o dată. If there is any prayer request, dacă este orice cerere de rugăciune, address them to God. Ridicați-le lui Dumnezeu. Any needs you have, orice nevoie aveți, speak to the Lord. Vorbește Domnului. He who knows your needs, El care știe nevoile tale, let Him grant to you, lasă că ți se dea, according to your faith, potrivit credinței tale. At the end, la sfârșit, Brother Christian, fratele Christian, and Brother Guy, would you please raise your voices? Să ridicați vocile. To pray and close to this service. Și să închideți acest serviciu. We will first pray. Mai întâi ne rugăm. And commit these prayer requests. Comitem aceste rugăciuni. And then we will close for today. Și vom închide pentru azi. Thank you, Lord. Merci pour ce temps. Merci pour ta grâce. Toi, le Saint-Esprit, viens. Ô Seigneur, en céleste, écarté, Seigneur Jésus, qui est nom, Seigneur. La parole. Que nous voulons te demander par ton Esprit, Seigneur. En toutes choses, Seigneur. En toutes choses, Seigneur. Nous voulons te demander parce que nous t'appartenons, Seigneur Jésus. Nous blâmons tout. Nous t'appartenons, Seigneur Jésus. Donc cela, Seigneur. Lord Jesus Christ. Doamne Iisuse Hristoase. We are so grateful. Suntem așa de mulțumitori. We are so grateful for the word that we've heard. Atât de mulțumitori pentru cuvântul care am auzit. Cuvântul de purificare. In return, în schimb, grant us the ability. Crește-ne abilitatea, the wisdom, înțelepciunea, to put it in practice, să-l punem în practică. To love your word. Să iubim cuvântul tău. To do you. Să facem voia ta.
the example of the queen of the exemplu, Sheba. Regina din Seba. She came from far. A venit de departe. With a good desire. Cu o dorință bună. May you grant us the same desire. Să ne crezi că acea dorință. We are in your presence. Când suntem în prezența ta. Grant us good disposition. Doamne, dă-ne o dispoziție bună. So that your word may find a place in each one. Să găsească loc în fiecare din noi. Lord, you send your word and your word as healers. Și cuvântul tău ne-a vindecat. Suntem așa de mulțumitori. Iartă toate scurtările noastre. Iartă toate nelegiuirile noastre. Iartă toată necredința noastră. Doamne, crește credința noastră. Ai milă asupra tuturor. Așa cum am auzit. Chiar dacă cuvântul merge împotriva simțământului, noi vrem să-L acceptăm. Pentru că Tu ne-ai iubit. Și Tu știi totul. Când strângi poporul Tău, it's the intention to give them your este intenția să le dai cuvântul tău. Și tu ai făcut-o din nou în această zi. Suntem așa de mulțumitori. Și noi credem, Doamne, că Tu ești în prezența noastră. Tu ai spus unde sunt doi sau trei numele Tău. Tu ești acolo în mijlocul nostru. Noi îți mulțumim pentru că călăuzirea Ta. Binecuvântează servitorul că L-ai folosit minunat. Binecuvântează persoanele care trage. Și toți frații care au auzit cuvântul acesta, binecuvântează-i, Doamne. Ține-ne în drumul nostru spre casă. Dacă este voia Ta, să venim din nou, să avem, să fim prezenți. Îl vom proslăvi numele Tău. Îți mulțumim. Câteodată cuvintele nu sunt de ajuns să exprimăm din inima noastră. Doamne, vrem să fim cu adevărat pe Tine. Pentru că Tu ne știi. Nu este timp să mai ne jucăm religia. Și vrei să fim serioși. În schimbul Tău știm că Tu, revenirea Ta e aproape. Și să revenim. Ne place sau nu, răpirea va avea loc. Doamne, ai milă asupra noastră. În numele Lui Iisus Hristos ne-am rugat. Amen. Tatăl nostru de cerul, suntem așa de mulțumitori, doar să fim în prezența Ta, a fost un privilegiu. Și spunem mulțumesc. Tu ne-ai condus pașii noștri pe acest loc să avem părtășie cu Tine. Am cântat pentru Tine, am slăvit numele Tău. În schimb, Doamne, Tu ne-ai vorbit. Și suntem așa de binecuvântați. Și spunem mulțumesc, Doamne, pe când ne pregătim să mergem spre casă, ne punem pe noi înșine în mâinile Tale. Noi am auzit de Regina din Sheba. A venit departe doar să caute, să vadă cum Tu umbli cu Solomon. Dar astăzi, cum Biblia spune, noi avem mai mult decât Solomon. Și suntem așa de mulțumitori. Lasă ca în toate, Doamne, am venit în prezența Ta să căutăm înțelepciunea, să căutăm tot ceea ce este nevoie. În toate lucrurile vrem să fim ca Tine. Singurul lucru care ne poți binecuvânta așa. Și îți mulțumesc că ne-ai reamintit, Doamne, să ceri tot ce avem nevoie, aceasta ți se va da. Mulțumesc, Doamne. Și Tu știi de ce avem nevoie. Sunt unele dorințe care nu pot fi exprimate. Și unele care pot fi exprimate. Dar Tu știi adâncul sufletului nostru. Rugăm toate acestea în numele Lui Iisus Hristos. Permite-o, Doamne. Tot care sunt în nevoi, care caută pacea, dă-le pace. Care caută vindecare, dă-le, Doamne. Și în toate, în ceea ce-și cer, Te-am rugat în numele Lui Iisus. Punem restul programului în numele Lui Iisus Hristos ne-a rugat. Amen. E de loc de să s-o. Pe ca Domnul să ne binecuvânteze pe toți. Nu se da suficient.
Alléluia. Amen. Mets de leurs blessures de Dieu. Amen. We sing for our Lord. Number 40. When we perceive Yahweh inside the glory land, won't it be wonderful there? Let us sing to the Lord joy. Amen. Oh, and